Iar acum discutăm despre ultimele evenimente petrecute în jungla dominicană. Dacă vă întrebați de ce mă prind în platou, oameni buni, este pentru că vreau să fac loc următorilor invitați. Și-am uitat Cătălin ochelarii, nu poți să-i duci, da? Mitruț. Pac, ai văzut cum a făcut dintr-o stânga în dreapta o mișcare. Hei, Cristina Șeulean, colega noastră, frumoasa noastră colegă, o găsiți pe Instagram, da. Cristina Șeulean, priviți-o. Perfect. Bună ziua, și, bine v-am regăsit. Mitra, Mitruț, ceaiul de mușețel e pentru tine de la Răzvan Botezatul. M-am speriat, am crezut că de la Răzvan și mi-a dat să scuipam. Ce vă, frate, de făcut niște schimbări? Ce zici? Nimic. Ce faci, cum ești? Bine. Deci, oameni buni, show-ul sunt celebru, a terminat filmările, da? Da. Și? Am și supraviețuit uraganului, vreau să zic. Da, perfect. Tu, practic, acum lumea, pe tine lumea te vede la televizor acolo, că asta vreau să înțeleg cei de acasă. Da. Încă sunt acolo, dar n-am ieșit. N-am ieșit astăzi, nu e nici astăzi. Da? Astăzi ies? Nu ies. Nu știu. Pe mine. Bă, astăzi ești cu noi aici. Cum a fost acolo? Și ne bucurăm. Din ce punct de vedere, dragul meu? Cu capul cum ești? Cu capul acum bine. De ce acolo bine? De când am pășit dincolo de gărdulețul ăla. Cum am ieșit dincolo de gărdulețul ăla, mi-au revenit toți pionii acasă. Altfel mai pleca creierul. Pam, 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 pam. Se ducea. Nici la lac nu era bine, frățiorul meu. Nici? Am zis că eu am găsit eu locul meu acolo. N-am găsit. Vreau că veneau după tine. Mă lăsa nimeni în pace, mă, frate. Da, greu? Greu, da. Pe eu oricum aveam 10-11 voci în cap. Mai pui încă 11 pe mine. Și aia nici nu tăceam. Și ce zic? Aia mi-i mai tac. Deci tu aveai, tu oricum ai 11 voci care sunt permanență cu tine în cap. Eu, da, cum iau, uite, 11 mitruțe. 11 mitruțe, vorbesc cu tine la semafor. Mai pui și pe cumetre aia, frățiorul meu. Și când ai găsit pe ce concurenții de acolo? Și talent, i-ați ales frumos, ești nebun, pe sprânceană, pe toți. Scrie acolo ceva, o bet. Hai să, păi da, scrie, păi vreau să vedem aia când ai vorbit tu singur, aia mi se pare, hai să o comentăm. Care că am vorbit singur? Avem una care vorbești singur, deci aș vrea să vadă oameni și să văd ce spui tu acum. Și poate ce ai ăla de mușețel de asta ți l-a dat domnul Botezatul, Răzvan. E cu stomacul cu ceva? Ia fii atent. Vine, am vrea să știe ce am făcut. Ești puțin ciufut. Auzi, da. Te-ai spărat, ai ceva cu mine, n-am nimic, du-te. Dar cu pantul, știi, cu pantul atunci că mi-ai zis, a rămas nevorbită în sufletelul tău și ai luat foc. Da, după tine. Asta cu Reiki. Mă muream. Ești trapper. Dar mai sunt, mă, frate, mai sunt unele în care mă încurajeam. Ziceam, bravo, Mitruț, ești deștept, foc. Dar aici tot... ce făceai? Aici erai pe roluri. Cred că aici aveam o problemă cu doamna jurnalist. Păi, și... dar vorbeai și în stânga și în dreapta. Și... Mă, frățiorul meu, ești nebun, trebuia să scap de... De demoni. Dar dacă eu nu vorbeam cu mine, cu cine voiai să vorbesc? Bine, eu știam tot programul acolo. Mă duceam dimineața la 7, făceam antrenament. Și aveam pescarul cu canoe galben, care ți arăta peștele, făcea cu mâna. După aia, la 8:30, veneau primele bărci cu turiști. Mai venea unul cu familia cu barca albă, care... Nu știam tot programul acolo din junglă. Și? Stăteam ca la televizor. Mult timp analizam. Foarte mult timp petrecut pe loc. Am văzut că te-ai înțeles bine și cu Gianni. Cu toată lumea, cum iau, trebuie mă știi pe mine. Toată Și cu doamna jurnalistă, a zis, Mara Bănică. Da. Ați avut chimie. Dar eu sunt curioasă. Și cu Salvo am văzut la alea, iartă-mă, gata, voi la tine, gata. Zici, și cu sunt Salvo, ce să faci cu Salvo, mă, băiatul meu, pe bune? De ce? Păi l-ați adus pe băiatul ăla, habar n-are pe ce lume trăiește, credea că e la el în chicinetă, la hotel, să nebunesc, a venit, a pus o mână de sare de-aia și a aruncat de sus așa, jumate era pe masă, jumate era pe jos și eu nu gustați în sare de 4 săptămâni, băiatul meu, revinu-ți. Ia mă, și tu cu două degete, pune un pic și făcea, pe ele mai bine 4 mese proste decât 10 bone. Are dreptate, om. Nu, n-are. Dai să iau eu. A intrat, Salvo, vezi că e impecabil. A intrat și prima când a intrat aș câștiga proba. Care probă? Proba pe care a avut-o prima dată. Da, mă, lasă. Nu. A câștigat de a intrat la voia. Mi-a ajuns bine că, Doamne, iartă-mă, dacă stăteam mai mult de o săptămână, nebuneam și așa. Am slăbit 15-16 kg, nu mai știu. Dar tu te-ai dus cu gând, cu strategia de a-i face cu capul pe toți de acolo? De a-i speria, să spun relax, așa că... Relax sunt eu. Eu sunt. Nu tremurăm. Okay. Nu tremurăm. Sunt eu. E în regulă.
O mare parte din ideea mea, da, ca să înțelegi, e foarte ușor acolo dacă stai foarte mult timp, atât timp cât am stat noi. Pe mine mă iei zilnic 12-14 ore din casă. Sunt hiperactiv așa și am foarte multe lucruri de făcut și dintr-o dată mă pui 20 de ore să stau într-un loc, în 300 de metri pătrați. E destul de greuț. Și atunci reușeam să stau unul de 10 ore pe zi să mă uit. O să vină colega Ruxi și o să vă zică, de exemplu, cum zicea, aolo, iar stă ăsta și se uită la noi. Știi ce zic? Pentru că eu analizam, sunt foarte analitic de fel. Și stau 10 ore și cap până în picioare, psihopat, normal, logic. Sociopat, ce vrei? Și primul ne s-a asumat, în cap. Dacă ești asumat cu Ruxi, cum a fost? Exact. Cum a fost? Bă, a fost o joacă. Că, mâine. Hai să zicem după publicitate, las că după publicitate, s-a întâmplat pupații, da, mă, frate, chestii. Da, e ușor să te... S-a întâmplat și mai mult? Am revenit în direct, oameni buni, Cristina Șeulean, colega mea, în roșu, ca să nu roșu fie de ochiată, pentru că e o colegă foarte frumoasă, vă așteaptă și pe Instagram, da. Și Cristi Mitrea, coleguțul nostru, care este la sân celebru, scoate-mă de aici, dar filmările deocamdată s-au terminat, așa că oamenii ne s-au întors. Ne pot încă vedea marțea și joia, dacă nu știu. Da. Marțea și joia. Ne așteaptă multe surprize, nu? Da, vă mai așteaptă multe zic surprize. Zic că ne rupsi, da. Băi, sună, mă, să nebunesc. Lasă-mă zic tu părerea ta, fii bărbat și asumă-ți. Aseară nu mi-a închis tu și era să piardă pisica. Ia spune că a fost un joc, hai să spun. Stai că m-am băgat, nu am greșit. M-am băgat că nu trebuie acela. Ai văzut? A fost un joc? S-a blocat. A fost o glumă, da. Deci a plecat pisica. Colega în roșu, ce zic, lumea o caută pe Instagram, dar fratele tău e aici și de-aia s-a blocat. Eu nu mai caut nicăieri. Zi mai, ai avut ceva? Ruxi e măritată? Nu e. Uite, vezi, aici am câștigat ceva. Ei s-au pupat. Da, mă, am fost aici la proba asta și după proba asta am făcut o glumă și am zis să facem ceva, să le dăm oamenilor de vorbit. Și am făcut. Bine, mă, te-ai gândit să dăm oamenilor de vorbit. La un moment dat, Ruxi încearcă, povestește că vrea să-l scoate din emisiune pe Cristi și ea spune că de fapt a fost un joc, dar lui s-au aprins călcâile după ea. Așa e, Cristi? Da, stai că mai zice, mai zice multe. Frate, aici luam niște rățuște de sub niște șobolani. Deci luai șobolani vii? Erau șobolani vii mari, da, cu ochii roșii și a scos. Deci ce făceai cu ei? Nu, trebuia să-i dai un pic la o parte. A, ce drăguț, uite, mă! Uite, vezi? Deci, ți s-au oprins călcâiele? După ce ai pupat, te-ai spălat pe dinții înainte? După ce ai luat șobolani? Nu, frățiorul, nebunul, mai... Când vezi ce e acolo, nu mai uiți. N-ați pupat pe dinții? Ba da, ba da, pastă dinți aveam, ne spălam, da, măcar atâta. Făceai duș și cu pământ dacă era. Dar mâncarea cum era? Frate, cu mâncarea știi că sunt bine. Ce m-a deranjat un pic așa și m-a dat în spate a fost lipsa condimentelor. Nu am avut sare foarte mult timp, vreo 3 săptămâni, o lună, nu mai știu. Și aia te pun la pământ, adică într-adevăr o mână de orez și o mână de fasole, hai, poate n-ar fi așa mare necazul dacă ai avea niște piperi și niște sare. Dar când nu ai nimic, îți vine să dai, să arunci, să ieși, să pescuiești cu gura, să te duci groaznic. Apoi au fost doar nevoi, adică nevoi, pofte. Mi-era poftă de, nu știu, de ciocolată, de ce guși când ești acasă, de cafea, n-am avut o gură de cafea 62 de zile, n-am fumat, n-am nimic, n-am băut o gură de ceva. Bine, am început să câștigăm ulterior la probe. Frunze pe acolo? Ce frunze, mă, tati? Ce frunze, răbdări prăjite. Cristi a pierdut jocul de nominalizare, primul când, la acum? Eliminare. Da, mă, nene, da. Mâine. Mâine? Da, păi ce să faci, mă, nu s-a așa norocos ca Bia, frate, văzut, Bia nimerea cheia imediat în primul lacăt intra cheia. Da, vedem ce se întâmplă. Vedem ce se întâmplă, pentru că iată Mitruța al nostru este nominalizată pentru eliminare, nu? Da. Perfect, Cristina Șeuleanu, îți mulțumim, Cristi Mitrea, îți mulțumim. Dar mai vin și eu, frate, da? Nu mai chem, da? Mi-a dat că te-ai întors acasă, cum să? Ba, sunt aici. Și vă rog frumos, oameni buni, mâine la ora 3, să fiți cu noi aici pe Pro TV. Revenim la program, la muncă. Mulțumim mult de tot. Ne vedem mâine. Numai bine. Până atunci vă aștept pe TikTok, Cătălin Măruță sunt și pe Instagram. Și pal meu, și ea, și coleguța. Roșu. Cătălin Măruță, găsiți pe